MTS de fapt reprezintă MIG, TIG, STIC. Everlast Lighting MTS 225 este un aparat de sudură pe care l-am importat din America. Este construit în China pentru Statele Unite, Canada și Australia. Mai nou am aflat că se poate aduce și din Europa prin Finlanda. Acest aparat de sudură poate să facă toate aceste procedee, însă este un echipament complet capabil pentru că pe procedeul TIG are și posibilitatea de a suda aluminiu, adică are sudură TIG atât pe curent alternativ cât și pe curent continuu. Acest echipament cântărește undeva la 40 de kg, deci când vine vorba de portabilitate nu este neapărat punctul lui forte. Aceasta este cutia în care el ne-a fost livrat și de îndată ce o să deschidem putem găsi manualul de folosire, iar apoi aici în această cutie este o cutie întreagă de accesorii, pentru că vine aproape pregătit pentru a putea suda direct scos din cutie. Pentru că l-am importat din America putem vedea că are ștecherul standardizat pentru Statele Unite, iar înlocuirea lui a fost prima modificare pe care a trebuit să o aducem. Dacă dăm la o parte cutia de accesorii, nu mai avem altceva în cutie decât aparatul de sudură, care este foarte bine împachetat, este practic făcut sandwich între aceste materiale de protecție. Fiind foarte greu, nu am putut să-l scoatem afară trăgându-l în sus, ci a trebuit să-l răsturnăm, iar apoi de acolo încolo ne-am descurcat să-l scoatem fără să îi producem niciun fel de pagubă. Observăm că are acest ecran de protecție care protejează cumva panoul de control, panoul de comandă, mai ales pentru că acest echipament are un ecran LCD pe care putem să vedem setările care dorim să le efectuăm. Primul accesoriu scos din cutie este un mâner serios care trebuie prins pe carcasa aparatului cu două șuruburi. De asemenea, avem și o cheie imbus cu ajutorul căruia să strângem cele două șuruburi. Mai apoi avem un furtun de gaz care cu un capăt se montează în spatele aparatului de sudură, iar celălalt capăt merge direct la un reductor. Din păcate ne-a fost livrat un singur furtun de gaz, deși aparatul de sudură dispune de două conexiuni de gaz, una pentru TIG, una pentru MIG. Când vine vorba de reductor, acesta ne-a fost livrat și el și putem vedea că are gradajul debilmetrului în cubic feet per hour. Asta nu este neapărat o problemă, însă problema mai mare a fost că standardul de conexiune pentru butelie era diferit și deci nu puteam conecta la butelia noastră. Și atunci, pentru că mai aveam un reductor care acesta nu se putea conecta la furtunul respectiv de gaz, am făcut din două unul, iar apoi am mai cumpărat încă unul pentru că pentru toate tipurile de sudură avem nevoie de cel puțin două butelii de gaz. Apoi avem pistoletul pentru TIG, această variantă este cea care rezistă până la 200 de amperi, VP26, are un buton montat pe el cu ajutorul căruia putem porni arcul electric, pare să fie foarte bine construit, este îmbrăcat într-un material din denim cu fermoar, iar conexiunea la pistolet este foarte bine izolată. De asemenea putem vedea furtunul roșu care este unul flexibil, torța respectivă este cea opțională, nu este cea standard, iar conexiunea pentru TIG se face aici, pentru partea electrică, iar tot în față avem furtunul de gaz care se face cu o conexiune rapidă. Mai apoi, dacă avem butonul conectat, îl putem conecta la mufa de control sau putem conecta pedala, care și ea ne este furnizată în kitul de accesorii, dar și aceasta este cea opțională și nu este cea standard. Pare să fie una de calitate și, după cum se vede, are o suprafață anti-alunecare montată pe ea. Mai apoi avem și câteva accesorii pentru pistoletul TIG. Acestea sunt 3 cupe de mărimea 5, 6, 7, o portpensă, 3 pense pentru 1,6, 2,4 și 3,2 mm și două căpăcele, unul lung și unul scurt. Mai apoi avem pistoletul pentru MIG. Acesta are montat o duză de contact, iar separat mai putem găsi o cheie pentru schimbarea duzei de contact și două de rezervă. Conexiunea acestuia se face în portul dedicat pentru pistoletul MIG, iar în funcție de procedura de sudură trebuie să deschidem capacul din lateral pe unde trebuie să alimentăm rola de sârmă și trebuie să schimbăm polaritatea în cazul în care dorim să sudăm fără gaz, pentru că el vine echipat pentru a putea suda cu gaz. Și ne-au mai rămas în cutie cleștele porte-electrod pentru sudura MMA și cleștele de masă. Ambele par a fi foarte bine construite și de o calitate foarte bună. Și în ultimul rând avem un accesoriu pe care noi nu o să-l folosim. Este o adaptare pentru prizele de 110V, pentru că acest aparat de sudură poate funcționa și cu 110V cu ceva limitări. Însă acest lucru este pretabil doar pentru Statele Unite.
Iar apoi, în spatele echipamentului, după ce l-am pus în priză, avem un comutator general pentru a porni aparatul de sudură, iar pentru a selecta procedeul de sudare trebuie să folosim cele două săgeți din stânga ecranului, iar în momentul în care selectăm unul din procedeele care necesită gaz, ne arată tipul de gaz sau de amestec necesar pentru a face respectiva sudare. În momentul în care ne sunt afișate setările pentru procedeul respectiv, observăm că ecranul se împarte în mai multe bucăți pentru a ne arăta toate setările odată. Iar pentru a naviga printre aceste setări, trebuie să apăsăm săgețile de sub ecran, în stânga și în dreapta, pentru a comuta culoarea roșie pe opțiunea dorit pentru a face modificarea folosind cele două butoane rotative din dreapta ecranului. Iar dacă una din setări are ceva mai multe opțiuni care pot fi ajustate, trebuie apăsat butonul de setări în momentul în care respectiva funcție este selectată și putem apoi folosi butoanele din dreapta sau săgețile pentru a face toate setările necesare. Ulterior, când toate lucrurile sunt selectate, apăsăm butonul de Home pentru a ne întoarce în meniul principal. În imaginile anterioare am putut vedea setările pentru procedura MMA și aici putem vedea faptul că putem folosi maxim 160 de amperi pentru această procedură. Însă, dacă mergem mai departe la un alt procedeu, aici este pentru sudura MIG-MAG, chiar dacă aici este fără gaz, setările sunt aceleași pentru toate tipurile de MIG selectabile din stânga ecranului. Primul lucru care îl putem observa este că viteza sârmei nu este în metri pe minut, ci în inci pe minut. Și este primul lucru care va trebui să folosim tabele sau să facem transformări, pentru că nu există opțiunea să îl trecem pe metri pe minut. Așadar, cum spuneam și mai devreme, și aici toate setările sunt într-un singur ecran, ecranul s-a împărțit în mai multe, iar apoi dacă mergem pe toate procedeele de sudură MIG, indiferent că vorbim de oțel, aluminiu cu gaz sau fără gaz, setările sunt aceleași, iar apoi când trecem la sudura pe aluminiu putem observa în primul și în primul rând că avem posibilitatea de a face puls, iar frecvența maximă pentru puls este de 150 de Hz, iar apoi dacă mergem mai departe la o altă setare importantă pentru aluminiu este setarea AC, adică Alternating Current, curent alternativ, iar aici putem vedea că putem selecta forma undei și avem de ales între pătrată, sinusoidală sau triunghiulară, după care avem balans, adică efectul de curățare, aici ne este dat în 30%, efectul de curățare poate merge până la 70% și apoi frecvența care poate să meargă până la 200 de Hz. De asemenea putem controla modul de pornire al arcului electric și avem în altă frecvență sau prin ridicare sau atingere, iar dacă selectăm modul de în altă frecvență putem selecta controlul dacă să fie prin pedală sau buton, 2T sau 4T. Când vine vorba de setările TIG pentru oțel sau inox, setările sunt acelea, lipsind evident setările AC, pentru că acolo nu este cazul să folosim AC. Tot ce am vorbit acum sunt setările pe modul manual pentru fiecare procedeu, însă aparatul de sudură are și un fel de pilot automat, adică la apăsarea acestui buton, pentru fiecare procedeu, avem procedeul simplificat de setare al parametrilor. De exemplu, pentru procedeul TIG putem vedea că putem selecta grosimea electrodului din stânga și grosimea materialului din dreapta. Suplimentar, de la butonul din dreapta jos, putem să selectăm tipul de pornire al arcului electric, iar în funcție de asta, automat ne sunt dați câți amperi sunt necesari pentru sudura respectivă. Același lucru ne este dat și pentru sudura în aluminiu. Și de aici putem să realizăm că dacă vrem să facem setări suplimentare, cum ar fi efect de curățare, frecvențe și alte lucruri, trebuie să le setăm mai întâi în modul manual și apoi să mergem în modul pilot automat. Dacă mergem apoi la sudura MIG-MAG, toate au aceleași setări și putem vedea că putem selecta grosimea sârmei și a materialului și ne este recomandată tensiunea și viteza de avans al sârmei. Putem să le modificăm folosind butoanele de sus-jos, dar atunci când sunt optime, au o cruce albă pe ele. Și în final, același lucru ne este dat și pentru sudura MMA. Odată selectată și apăsat butonul de Power Set, pentru că așa se numește funcția, putem selecta grosimea și tipul electrodului, cât și grosimea materialului și ne sunt dați automat câți amperi sunt necesari. Iar apoi, când vine vorba de sudura MIG-MAG, avem această ușă care trebuie să o deschidem pentru a vedea sistemul de avansare a sârmei. Acesta este șurubul de tensionare care putem să-l dăm la o parte și atunci se va ridica rola de presiune pe sârmă.
Iar apoi avem rola antrenată, pe aici intră sârma și aici avem rola care antrenează sârma. Avem acest șurub care trebuie să-l dăm la o parte. Rola în sine are două poziții și se mufează pe acest canal. Dimensiunile cu care rola ne este livrată este de 0,6 și de 0,8 pe o parte și pe cealaltă parte. Iar apoi când vine vorba de montajul rolei de sârmă, dispozitivul pentru prinderea rolei poate susține atât o rolă mică cât și o rolă mare. Când vine vorba de testarea acestui echipament, deși îl avem de aproape o lună de zile, nu am reușit să facem prea multe teste cu el pentru că am rămas cumva blocați la procedeul TIG pe aluminiu. Și în continuare o să montăm accesoriile pentru pistoletul TIG. Am montat portpensa și cupa numărul 7, apoi o să punem pensa de 2,4 mm pentru că o să folosim un electrod de Wolfram de 2,4 mm care nu a fost inclus în kitul de accesorii, deci l-am cumpărat separat. De asemenea, observăm că are o bandă albastră pe el, ceea ce înseamnă că are 1,5% sau 2% lantan, iar apoi când am pus capacul, am avut grijă ca electrodul să nu iasă mai mult de 10-11 mm. Debitul de gaz a fost setat undeva la 10 litri pe minut și, în final, foarte important pentru acest aparat de sudură, când sudăm aluminiu, are o bornă dedicată pentru cleștele de masă, denumit AC clamp. Este locul în care îl folosim, de fapt singurul moment în care folosim acel loc, atunci când sudăm aluminiu, pentru că folosim curent alternativ. Ca și setări am folosit undeva la 160 de amperi pentru un material de 3 mm grosime, însă i-am folosit doar la început, controlați din pedală, pentru a forma baia de sudură, iar ulterior probabil că am folosit undeva la 100-120 de amperi. Mai apoi am folosit undeva la 0,3 secunde pentru pre-debit, apoi ca și setări la curent alternativ am folosit forma undei pătrată, efect de curățare 30%, frecvență 100 de Hz, iar în final am folosit post-debit undeva la 9 secunde, însă probabil că puteam să folosim și mai puțin de atât. Tipul de pornire al arcului în altă frecvență, iar, cum spuneam, controlul din pedală. Iar ca material de adaos, o tijă de 2,4 mm de 40-43. Acesta este rezultatul celui de-al doilea sau al treilea cordon de sudură pe care reușim să-l facem după vreo 3 săptămâni de frustrări, pentru că se pare că înainte de aceste cordoane de sudură pe care am reușit să le filmăm, le puteți vedea pe două dintre ele acum în imagine, am avut o butelie de argon cu gaz destul de nereușit, ca să-i spunem așa, și toate aceste exemple sunt făcute cu acea butelie. De fapt, butelia este aceeași, însă am consumat gazul încercând să vedem ce putem face pentru a scoate o sudură cât de cât decentă. Iar în primul minut de când am montat noua butelie de argon, acesta a fost rezultatul. Evident, suntem neexperimentați în acest domeniu, însă e clar că acum putem merge undeva și pentru că aveam toate lucrurile noi, nu știam de unde este problema. Într-un final am reușit să depistăm problema, înlocuind gazul. Se pare că am avut un gaz prost, deși butelia, cum spuneam, a fost cumpărată nouă, încărcată cu gaz. Cam acestea au fost informațiile în legătură cu acest subiect, iar noi sperăm să revenim cu cât mai multe informații despre acesta, pentru că este, cum spuneam și într-un proiect trecut, o altă pasiune. Iar până data viitoare, când noi sperăm să vă revedem din nou pe canalul nostru, poate și cu alte proiecte interesante, vă dorim toate cele bune, numai bine și pe curând!